decembrie 2010, CEZ a achiziționat sistemul hidroenergetic din zona Cara-Severin, constând într-o amenajare formată din 4 lacuri și barajele aferente, precum și 4 microhidrocentrale destinate producerii de energie electrică. Microhidrocentralele care alcătuiesc sistemul, respectiv Grebla, Crăinicel 1, Crăinicel 2 și Breazova, au o putere instalată în conformitate cu licența de producere a energiei electrice de aproximativ 16 MW. Achiziția se circumscrie demersului investițional al grupului CEZ de a stimula producerea de energie electrică din surse regenerabile. De 8 ani lucrez aici împreună cu familia. E mai mult interes față de ce a fost. Nu putem lucra unul fără altul. Eu, un om singur, nu pot. Și aici așa ni s-o mână de oameni care când acționăm și strigăm unul la altul, indiferent unde ar fi, chiar dacă e în zi liberă, plecăm. E ziua aia liberă altădată. Deci nu contează, și din concediu ne-am făcut treaba. Nimic din ceea ce se întâmplă în companie, îndeoseb sub aspect operațional, nu ar fi posibil fără implicarea, experiența și profesionalismul angajaților noștri. O mare parte dintre aceștia au o vastă experiență, în special în domeniul hidroenergetic, activând în cadrul companiei, în unele cazuri chiar de peste 30 de ani. Anual, 150 de milioane de metri cub de apă se transformă în energie electrică necesară pentru consumatorii casnici și industriali. Totodată asigurăm și apa pentru potabilizare necesară municipiului Reșița și apa industrială pentru toți agenții economici din municipiu. În următorii 2 ani, GEZ va investi în sistemul hidroenergetic în vederea modernizării acestuia, intenția generală fiind de a mări capacitatea instalată a hidrocentralelor de la cei 16 MW funcționali în prezent până la aproximativ 22 de MW.